Uitați ce drum frumos spre mare. Copaci verzi. Aici în Grecia. Și mergem la mare. Și uitați cum e drumul spre mare. Zici că e la munte, dacă nu fac greșeală. Dacă oameni buni, parcă zici că mergi spre munte, nu spre mare. Uitați-vă ce mi-am cumpărat. Usă pentru telefon ca să bag în apă. O să încerc. Este prima zi când o să fac lucrul ăsta și o să vedem atunci. Vă las și mai vorbim la mare. Frumos este, dar este un drum atât de îngust încât mi-este frică. Numai Dumnezeu știe cât mă țin în picioare să nu fie frică până ce ajung la mare. Uitați-vă, leacă, ce frumos este. Copacii ăștia